Propun să încheiem pauza și să continuăm cu punctul 2.2. 2.2. Proiect de hotărâre privind conferirea titlului post-mortem ce de cetățean de onoare al municipiului Turda, domnului academician doctor inginer Căbuleiancu Marius Sabin, 1928-2012, inițiator domnul consilier Teban Adrian Marius. Rog avizul comisiei numărul 2. Mulțumesc. Și avizul comisiei numărul 5. Mulțumesc. Dacă domnul Teban doriți să interveniți. Vă mulțumesc. Aș dori să intervin. Aș dori, practic, să susțin acest proiect de hotărâre de Consiliu, pentru că aș vrea să fac un laudațiu domnului academician Iancu Căbulea. Vreau să vă spun că am încercat să-l fac în scris ca să fiu mai cursiv, să nu mă potihnesc, și după ce am aruncat vreo 6 foi, mi-am dat seama că este imposibil să așterm pe hârtie ceea ce de altfel i-a fost greu și domnului Căbulea la data intrării în Academie. I-au trebuit 50 de pagini ca să-și scrie întreaga activitate. Și atunci am ales să vorbesc liber, chiar cu riscul de a pierde unele amănunte deosebite din cariera dânsului. Așa cum doamna viceprimar a consemnat, timp de 84 de ani, din 1928, nu 26, până în 2012, domnul academician a fost printre noi, cu o viață întreagă dedicată cercetării agriculturii, cu o viață întreagă dedicată, practic, unei plante deosebite, și anume a porumbului. Domnul Iancu Căbulea s-a născut la Cluj-Napoca și studiile medii le-a făcut la București într-o perioadă extrem de vitregă, și anume în timpul războiului, în perioada 40-45, la liceul Spirul Haret, iar imediat după război și le-a definitivat la liceul pedagogic din Cluj, după care a urmat imediat facultatea de agricultură de la Universitatea de astăzi agricolă de la Cluj-Napoca. Domnul Căbulea Iancu a avut veleități de cercetător încă din primii ani, a rămas și a predat o scurtă perioadă de timp la Universitatea Agricolă, după care, printr-o inspirație divină, ca să spun așa, a venit aici la Turda și a pus bazele, a fundamentat practic ceea ce astăzi numim laboratorul de genetică și ameliorare a porumbului. N-a întârziat mult să apară și roadele și în 1964 a apărut primul hibrid creat din linii consangvinizate, hibridul dublu 208, un hibrid care câțiva ani mai târziu ocupa peste 800.000 de hectare în România. Vă spun asta pentru că eu astăzi lucrez la cea mai mare companie de inputuri în agricultură și din lume, și nu ne putem lăuda cu un hibrid care să fie în vreo țară pe 800.000 de hectare. Este ceva colosal să ai un astfel de hibrid. Dar n-a fost numai acesta. Domnul Căbulea și laboratorul de ameliorare a porumbului, întregul colectiv pe care dânsul a coordonat și sub bacheta dânsului s-au format atâtea nume ilustre, a creat în perioada activității sale peste 36 de hibrizi. A scris o carte ca și autor principal, 4 monografii în care a fost atât coordonator cât și scriitor, a peste 3.000 de pagini. Și vreau să vă arăt doar un exemplu pe care l-am adus aici cu mine, cam așa arată una din lucrările domnului profesor Căbulea. Domnul academician, cum vă spuneam, a fost un om de geniu încă din primele momente ale carierei dânsului. Vorbea la perfecție 5 limbi străine, franceză, engleză, germană, italiană și rusă. A predat în Italia, a predat în Franța, a fost colaborator a instituțiilor de prestigiu din Europa, Italia, Franța, Germania, Republica Moldova. Vreau să vă spun doar ce moment deosebit am trăit în Republica Moldova, când
prin natura meseriei pe care o am, am fost la Institutul de Genetică a Porumbului de la Porumbeni și când m-am prezentat și le-am spus de unde vin, cu cine am lucrat, sala s-a ridicat în picioare și s-a înclinat în semn de respect. Pentru domnul profesor Căbulea, pentru domnul doctor Grecu, pentru domnul profesor Ioan Haș, pentru doamna Văichița Haș, pentru întreg laboratorul de ameliorare de la Porumb, frații noștri de peste Prut, de la Chișinău, au un respect deosebit. De același respect deosebit l-am întâlnit și în Germania, la Sutton Union, același respect deosebit l-am întâlnit și în Franța, la Institutul INRA, același respect l-am întâlnit și în Italia și este extraordinar să vezi că un exponent, un vector de putere al cercetării românești a dus numele de Turda mai departe și l-a așezat pe hartă acolo unde este bine să fie. Acesta este domnul Iancu Căbulea. Aș putea să vorbesc despre el zile întregi. Am avut privilegiul să lucrez cu domnia sa aproape 4 ani de zile. Era o adevărată bucurie să fie alături de dânsul, era o adevărată bucurie să-ți vorbească, să-ți citească articole din diferite limbi, primea zilnic corespondență, pentru că nu erau mail-uri la data respectivă, și zilnic profesori de la universități de prestigiu din lume îi trimitea tot felul de articole la care dânsul răspundea și trimitea articolele noastre de aici, din România. Era deosebit acest lucru. În momentul în care îi puneai o întrebare domnului profesor Căbulea despre ceva, uita de familie, uita de absolut tot și era în stare să stea zi și noapte cu tine până reușeai să înveți, să înțelegi ceea ce se așteaptă de la un hibrid, ceea ce se așteaptă de la genetica și ameliorarea porumbului. Domnul profesor Căbulea a fost un monument pe care trebuie să-l cinstim și să-l respectăm. Și n-aș vrea să continui foarte mult cu acest laudațiu, pentru că vă spuneam, oricât de mult aș vorbi, aș fi superficial și n-aș putea să cuprind toată istoria acestui om deosebit. Însă vreau să vă spun principalul argument pentru care domnul profesor Căbulea trebuie făcut cetățean de onoare al orbei noastre. Dacă în urmă cu 30, 40 de ani, 50 de ani, mergeai în cel mai îndepărtat cătun al României și vedeai o bunicuță cu o sapă în mână la prășit porumbul, sau vedeai un bunic care ținea de coarnele plugului sau de coarnele prășitoarei alături de cal și își prășea porumbul și le întrebai, bade, dar ce ai semănat acolo? Zicea, păi bă băiete, turda 200, că ăla-i bun. Asta a făcut domnul Căbulea. A dus numele orașului nostru pe care trebuie să-l iubim cu toții în fiecare sat, în fiecare cătună, în fiecare gospodărie. Spunea un filozof odată atât de frumos, sămânța este cea mai frumoasă definiție pe care Dumnezeu, pe care natura a dat-o viitorului. Asta a făcut și domnul Căbulea. A creat sămânță. Hibrizii lui cu aminoacizi esențial, lizină, triptofan, au fost produși în peste 1000 de tone anual de semințe care au plecat la export. Nici nu ne putem gândi astăzi noi ca și companie imensă să ducem la export 1000 de tone de semințe cât era creația laboratorului de ameliorare de la Turda. Vă mulțumesc foarte mult și vă rog în încheiere, haideți să-i acordăm o diplomă acestei personalități extraordinare de cetățean de onoare al orbei noastre. Și mi-aș permite încă o frază, dacă nu vă deranjez. Viitorilor consilieri, actualilor consilieri, domnului primar, Turda este un oraș emergent. Turda se dezvoltă, vedem cu toții fiecare zi. Clădim, facem străzi, fabrici, apar străzi noi. Haideți să nu le mai numim, cu tot respectul pentru personalitățile istorice din alte orașe, pentru frumusețea florilor, haideți să nu le mai punem nume de tot felul de voievod sau de panseluțe și așa mai departe. Cu tot respectul pentru toate astea, avem personalități în orașul nostru, să ne numim străzile după personalitățile orașului nostru. Atunci când mergem cu copiii, cu nepoții noștri, să putem să le vorbim despre cine a fost cutare, cine a fost cutare din orașul nostru. Putem lua chiar exemplul orașului Alba Iulia, să avem o galerie a celebrităților în parc, în care să fie plăci comemorative, busturi ale personalităților acestui oraș și, cum vă spuneam, tinerei generații să-i explicăm puțin ce a însemnat fiecare, pentru că fiecare a pus o piatră, iar domnul academician Căbulea, cum vă spuneam, a dus numele orașului nostru Turda în fiecare locuință, asigurându-i practic mâncarea, prosperitatea și viitorul acelei locuințe și familii. Vă mulțumesc mult!
Mulțumim! Dacă mai dorește cineva, impresionant, domnule Teban, ce ne-ați spus. Domnule primar. Poate că mulți dintre dumneavoastră nu știu, am avut o relație cu domnul academician foarte strânsă și o perioadă destul de lungă, când a lucrat la primele, acum foarte mulți ani, bineînțeles, la primele semne ale digitalizării românești în agricultură. A fost un om cu foarte mare personalitate și chiar aș putea să afirm că din colaborarea cu dânsul am rămas cu foarte multe și chiar aș putea spune că o parte din personalitatea mea îi se datorează. Mi-a adunat câteva gânduri în acei ani pentru a contribui și eu la valoarea acestui om prin câteva cuvinte pe care aș dori să vi le exprim. În semn de profund omagiu, respect, admirație și recunoașterea contribuției sale deosebite la dezvoltarea comunității noastre, a întregii activități științifice, a devotamentului și valorilor umane pe care le-a cultivat și promovat de-a lungul vieții, am privilegiul astăzi de a acorda post-mortem titlul de cetățean de onoare al municipiului Turda, distinsul academician doctor inginer Căbulea Iancu Marian Sabin, Marius Sabin. Pe vremea când era doar un tânăr asistent universitar, inginer Iancu Marius Căbulea venea de la Universitatea din Cluj pentru o perioadă de 2-3 ani să pună bazele laboratorului de ameliorare a porumbului de la Turda. Cei 2-3 ani s-au transformat în peste 50 de ani de realizări deosebite, timp în care a contribuit din plin la câștigarea de către stațiunea de la Turda a unui loc prestigios în lumea științifică națională și internațională a geneticii și ameliorării porumbului. Legătura mea cu domnul academician dr. inginer Căbulea Iancu Marius Sabin a început odată cu digitalizarea datelor statistice la stațiunea de cercetare și dezvoltare agricolă Turda. Acum aproximativ 40 de ani am înființat un oficiu de calcul care a redus semnificativ timpul de prelucrare a datelor statistice de la luni întregi la câteva minute, care a adus un mare beneficiu cercetătorilor științifici și a fost considerat un adevărat progres în acest domeniu. Prin urmare, colaborarea noastră profesională a evoluat rapid, iar împreună am dezvoltat programe statistice agricole din ce în ce mai avansate, de o mare utilitate pentru domeniile agricole de care se ocupa la acel moment stațiunea. În urma acestor procese inovative, mai ales pentru acele timpuri, au urmat și alte colaborări importante pe această linie și cu alte instituții agricole de prestigiu din România, cum ar fi Institutul Cartofului Brașov, cum ar fi stațiunea de la Fundulea sau Academia de Științe Agricole și Silvice. Ar mai fi multe de spus despre această colaborare care a dus la o prietenie frumoasă între mine și academicianul dr. inginer Căbulea Marius Iancu Sabin, dar și cu domnul profesor universitar dr. Ioan Haș, doi oameni de o valoare științifică incontestabilă. Moștenirea acestui prestigios cercetător, cel care împreună cu rectorul din acea vreme a Institutului Agronomic Cluj a pus piatra de temelie a stațiunii de la Turda, va dăinui în inimile tuturor celor care l-au cunoscut și va rămâne pentru totdeauna un exemplu de integritate, dedicare și iubire față de orașul nostru. Astfel s-a format un nucleu științific puternic, bazat pe prietenie și respect, care mă determină în aceste momente să-mi exprim considerația pentru acest deosebit om, academician dr. inginer Căbulea Iancu Marius Sabin, pentru calibrul științific la care s-a ridicat și pentru cariera profesională de titan pe care a avut-o. Dumnezeu să-l odihnească în pace!
Mulțumim. Nu se votă. Și acum. Invit un membru al familiei să primească o plachetă din partea Consiliului Local. În semn de recunoaștere. Dacă doriți să spuneți câteva cuvinte. Că nu reușesc. Aș dori să vă spun câteva cuvinte. Nu multe. În primul rând și în primul rând sunt fiul domnului. La microfon, Căbula. dacă se poate. Mă cheamă Căbula Dan Marius. Vă rugăm la microfon. Mă cheamă Căbula Dan Marius. Sabin vine de la bunicul meu. Într-adevăr, tata avea numele de... și Sabin. Bun, pentru că am niște emoții deosebite și, na, e greu, e tatăl tău, e ceva deosebit. Dar totuși vă spun câteva cuvinte. Doresc să mulțumesc domnului primar Cristian Octavian Matei pentru susținere, punere spre dezbatere, spre aprobarea acest proiect de hotărâre. Mulțumesc domnului consilier local Adrian Mario Steban în calitate de inițiator al acestui proiect, dar și pentru realizarea expunerii de motive, pentru claritatea și consistența avută în ea, în expunerea de motive. Să mulțumesc, dar în ultimul rând, distinșilor consilieri locali pentru avizarea favorabilă acordată acestui proiect de hotărâre atât în comisii cât și în plen. Vă mulțumesc de asemenea tuturor celor implicați în realizarea acestui demers pentru onoarea pe care mi-ați făcut-o în calitate de urmaș al familiei Căbulea, dar și în calitate de cetățean locuitor al municipiului Turda. Pentru titlul, din păcate post-mortem de cetățean de onoare al municipiului acordat tatălui meu. Prin aceasta ați dat și dați dovadă că știți să prețuiți atât trecutul cât și prezentul localității noastre. Turda, să apreciați să răsplătiți strădania și contribuția înaintașilor noștri, printre care se numără și cea a tatălui meu, contribuția avută în domeniul cercetării, dezvoltării și, de ce nu, al educației turdene, aplicată la stațiunea de cercetare dezvoltare agricolă Turda, inducând la recunoașterea și apreciare pozitivă atât internă cât și internațională a SCDA Turda, de fapt e prescurtare de la stațiunea de cercetare și dezvoltare agricolă, și implicit la creșterea prestigiului municipiului nostru Turda. Tatăl meu a avut o vastă cultură generală, dar și de specialitate, a contribuit în mod temenic și covârșitor la crearea și dezvoltarea SCDA Turda, la educarea și formarea multor actuali, dar și mai vechi cercetători ai stațiunii de cercetare. A fost un bun îndrumător, sfătuitor, un om cu aleasă ținută morală, intelectuală, stimat de colaboratorii locali, interni și internaționali. Nimeni nu-i va putea șterge meritele chiar cu trecerea timpului. O viață dedicată științei, cercetării și educației. Aș vrea să menționez câteva persoane care au mai marcat decisiv drumul în viață. În primul rând, părinții săi, Sabin și Ana, care fără efuziuni inutile l-au educat în spiritul muncii cinstite, modestiei, respectului față de cei în vârstă, perseverenței și credinței în identitatea noastră națională. Familia noastră, în special mama mea, Alexandrina, care a fost alături tot timpul, la bine, dar și la greu, creind și menținând în familie o atmosferă calmă, liniștitoare, prielnică cercetării, dezvoltării și acumulării cunoștințelor științifice ale tatălui meu,
protejându-l de multe ori de diversele probleme apărute, inerent în familie. De asemenea, menționez colaboratorii săi, colegii de servici, ingineri tehnicieni, maestri, lucrători agricoli, fără de care nu ar fi putut ajunge la rezultatele obținute și succesele, obținute. Printre ei, nu știu dacă cunoașteți, de exemplu, tătarul Victor și Ciorlăuș Tănase, cred că nu, ei împreună cu tata erau fondatorii EFA, stațiunii de cercetare și dezvoltare. Deci ei au pus bazele acolo. Dar îți promet și domnul Roma, și domnul Grecu, domnul H, doamna H prezent aici, Voichița, dintr-o generație mai veche, dar și doamna Varo, Diana sau domnul Teban Adrian, chiar consilier local, dintr-o generație puțin mai nouă, dar nu cu mult mai nouă. Talpetul meu mi-a arătat și m-a învățat ce înseamnă să fiu un om organizat, perseverent, tenace, să știu să aleg ceea ce este nesemnificativ, inutil, de ceea ce este esențial în managerul cercetării științifice. De asemenea, ce înseamnă să fiu un om de echipă, fără veleități de mare superman șef, să ai darul de a ajuta și stimula pe cei de alături și în același timp să fii loial, să nu fugi de răspunderi atunci când lucrurile nu ies așa cum le-ai gândit. În încheiere, vreau să subliniez faptul că tatăl meu a reprezentat, fără îndoială, un model de urmat pentru generații de cercetători, pentru conducători de instituții și formatori de opinie, dar și un model, nu în ultimul rând, pentru locuitorii acestui frumos municipiu, adică pentru turdeni. Orice națiune are nevoie de modele. Parafrazând, orice municipiu are nevoie de modele. Sper ca tatăl meu să fie, să rămână recunoscut prin ceea ce a făcut și a realizat un model demn de urmat, un model de referință pentru o perioadă a istoriei turdene și nu numai. Cu multă stime și multe, multe mulțumiri al dumneavoastră, cetățean bucuros, fericit, onorat, Căbulea Dan Marius. Bravo, domnule primar, bravo, domnilor consilieri, mulțumesc încă o dată tuturor celor prezenți. Atât. Mulțumesc. Mulțumim, mulțumim. N-ai spus că ai lucrat în primărie. Nu. Nu. Știi, niciodată n-am... Vă mulțumim. Bine, am fost mai modest. Să nu uiți asta. Mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc, trecem la vot. Da, stimați colegi, este o formalitate. Supun la vot acest proiect cu mare emoție. Cine este pentru? Domnule Joldeș. Pentru. Unanimitate. Proiectul a fost aprobat.